Hei, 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 dragilor, salutare și bun venit la un nou episod din My Time at Porsche. Suntem în ziua 12-a și, dragilor, în ziua 12-a, dacă mergem la calendar, vedem că a început festivalul de pescuit. Acesta are loc astăzi și mâine, în două zile. Astăzi este de la 8 la 15, mâine tot la fel. Bun, e bine de știut. Hai să vedem unde are loc, nu? Mission Map. Perfect. Dăm harta. Nu pot să văd harta din casă? Nu pot să văd harta din casă. Am energia plină, chiar dacă am adormit în câmp. Și cred că ar trebui să am toate materialele pentru a termina și podul. Ia uite, 5 bronze plate. Vreau să... am și poștă. 5 bronze plate. Și ce mai avem nevoie? Cărămizile le am. Super. Și să-mi golesc puțin inventoriu. Ce zice poșta aceasta? Ups, nu zice să ne rostogolim, zice să o citim. From the town hall, pe data de 19 ale lunii acesteia, adică într-o săptămână fix, va avea loc un festival, un alt festival, care zice soarele care strălucește. Și pentru a ne bucura de acest festival și a-l celebra, trebuie să-i dăm lui majorul, lui primarul nostru, lui Gail, trebuie să-i dăm un cadou până în ziua dinainte, până în ajunul respectivei sărbători. Toate bune și frumoase, trebuie să ne gândim la un cadou pe care putem să-i dăm. Nu știu exact în ce va consta. Mai departe, al doilea search... Civil Furnace! Ok! Deci trebuie să trecem pe la Petra și să studiem mai departe, să-i mai dăm niște discuri. Și trebuie să vedem și care-i treaba cu acest Civil Furnace, în curând va trebui să-l construim. Tot nu știu ce este cu această cutie, dar știu că am resursele necesare pentru a face podul. Build? Încoace? Tăcătăc? Place? Place. Așa, și aici. Și aici. Pac. Și plăcile, cred că vin pur și simplu așa. Și încă o dată așa. Ei, l-am făcut. Retrieve. Ok, vreau să mă duc acum, nu știu de ce am ieșit, că pot sări și pe aici. A început evenimentul. Vreau să mă duc să și plasez podul, că poate doar oi mai găsi niște viermișori pe drum. Tăgădăc, mă uit pe peste tot. Și am zis că-mi golesc inventoriu. Stai să iau viermișorii aceștia. Haba, așa? Am zis că-mi golesc inventoriu și n-am apucat să fac acest lucru. Hai să dau repede o fuguță până la o cutie, cea mai apropiată cutie. Îmi golesc inventoriu și după aia fac eu ordine. Haba, așa! Ok, inventoriul este ordonat. Vreau să mă duc acum repede să plasez podul. Nu mă mai cert cu lamele ca să nu-mi umple inventoriul. Unde plasam eu podul? Pe aceste ale... Ok, după săgetuța aceasta... uite acolo! Aici trebuie plasat podul. Wooden Bridgehead. Hap așa? Hai! O bosilă! Poate îmi dă și mie foarte multă experiență încât să mai fac încă un... punct. Wooden bridgehead. Așa. Hai. Place bridge body și place încă un bridgehead. Super, nu? Am făcut misiune? De ce nu-mi zice nimica? Trebuie să vorbesc cu Antoine. Toate bune și frumoase. Poate îl găsim pe Antoine direct la... la festival. Acum trebuie să mă țin... nu. Am o săgeată care duce înspre nord-vest. Deci cel mai probabil va trebui să ajung acolo. Să nu dea autobuzul peste mine. Cât e ceasul?
E 10 deja, wow, cât de târziu e, trebuie să mă duc la festival. Uite-i pe toți aici. Dac-dac. Dacă-l văd și pe Mars, trebuie să vorbesc cu Mars. Și cred că ligioanele astea vor să se certe cu mine, dar eu nu voi intra în vreo ceartă, fiindcă am treaba aici, nu? Uite primarul, așa, uite-l pe Mars. Ia-ți țepii. Perfect, știa că se poate baza pe mine. Acum poate să facă iarăși umbrele. Wow! Ah, upa, iartă-mă. Și vorbesc cu primarul. Cu primarul ce trebuie să vorbesc? Chat, gift. Ah, ok, ăsta este cadou, chat. My son Gust is nothing like me. Well, except for his talent and good-looking face. Ah, Gust este... Gust este fiul primarului. Bun. N-avem treabă cu el. Punctele acelea sunt pentru... Și cum încep festivalul? Participate. Ok. Hai să vedem. 200 de golzi. Te costă 3 ore și 5 stamina. Confirmăm. Ce trebuie să fac? Să pescuiesc, nu? Unde pescuiesc? Uite aici pescuiesc. Fish! Fish! Ok. Deci, trebuie să pescuim. Când pescuim, apăsăm... Așa, apăsăm săgeata și după aia trebuie să le ținem cu bula aceasta. Opa, să tragem. Yay! Încă o dată. Deci... Când pescuim, apăsăm stânga mouse. Bun, așa, și ne ținem cu bula aceasta după el. Pe ce loc sunt? Oh, sunt pe locul... Oh, sunt pe locul întâi. Hai, vină cu a, vină cu a. Super! Ah, și fac și peștișori? Îmi lasă mie peștișorii? Oare? Vină cu a, vină cu a. Așa, bravo, level up! Ah, fac și XP, o tonă de XP. Nu! Oh, ce nenăzdrăvan a fost ăsta! Sper să am destui viermișori. Vino cu a, vino cu a. Oh, ce nenăzdrăvan a fost ăla de mai devreme. Vino... A, așa, bun, bravo. 72. 72, 32. Ei! A, ăsta a fost ăla nenăzdrăvanul, nu? A, ce simplu l-am prins pe ăsta. Probabil că au mai multe grade de... A, nu, s-a rupt ața. Mai multe grade de dificultate. Așa, vino tu încoace. Vino, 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 vino. Vino, vino, vino. Vino. Yay! L-am prins. 14 puncte. Nu, iartă-mă. Iartă-mă. Așa. Vino, vino, vino. Vino, vino. Super! Încă 3 puncte. Ăsta a fost slăbuț. Perfect. Încă 2 puncte. Ăsta a fost și mai slăbuț. Nu, unde te duci? Asta cred că e foarte valoros dacă s-a dus așa. 3 puncte. Mi-a dat 100 de bani. A, nu, iartă-mă. Cum stau? Mă prinde... Mă prinde pădurarul din urmă. Nu mai știu exact cum îl cheamă. Cred că ceva cu... Hai, vină cu acea, te rog. 120. Ăsta a fost cu steluță. 61 de puncte? Sau mi s-a părut mie? Hai, de-de-de-de-de-de-i. Hai, de-de-de-de-de-de-i. A, și sus scrie și timpul. Vino mai aproape. Nu vreau să te pierd. Cineva aplaudă, nu știu pe cine. Sper că pe mine. Yay, 320 de gold. Wow, câți bani mi-a dat ăsta. A, deci aia 200 de gold. Mi-am făcut de mult. Aia 200 de gold pe care i-am plătit la început. I-am recuperat de mult. Ia uite, 180 de gold. Așa, pe ce loc sunt? Asta este totul ce am cules. Wow, confirm. Cred că sunt pe locul întâi. 186 de puncte, 70 și McDonald. Ah, McDonald îl cheamă pe bărbos, corect. Și Nora, pe locul 3. Super, super. Pot să mai pescuiesc o dată? Pot, pot, pot. Da, vreau. Confirm.
Așa, fiindcă facem bani o tonă, sunt aceiași participanți, oare? Ei, 100. Deci mi-am recuperat jumate din bănuți și cu tine tu îmi dai și tu 100? Nu, tu îmi dai 90. Mai am încă 10 și mi-am recuperat banii. Deci super, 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 super. Uite, 45. Ah, păi mă îmbogățesc. Pot să fac și upgrade la workshop acum. Nu, nu, nu. Vino cu acea. Ah, și nu mi-am... Nici nu mi-am imaginat cât de frumos poate să fie să pescuiești. Hai. Hai, hai. Ei, 320. Nu, nu, nu. Iartă-mă, iartă-mă, iartă-mă. Ah, deci e sfânt. Toți viermișorii pe care îi vedem trebuie să-i cumpărăm, să-i... Trebuie să vedem cine cumpără. Mi se pare că bunicuța de pe... Ah, tu s-a rupt. A scăpat. Era prea năzdrăvan. Mi se pare că bunicuța de pe... Din fermă vinde viermișori. Ah, pentru mâine. Venim. Ia uite, 30. Ha, ce față are ăsta? Zici că e din Finding Nemo. Oh, dar nu mai sunt pe primul loc. Nu mai sunt pe primul loc. Sunt pe locul 2. Nu e un lucru bun. Ah, nu mai am omelă. Ha! Nu mai am omelă. Fish? Ah, nu mai am. Bine, dragilor, hai, pe ăsta îl câștigați voi. Eu câștig ceva? Poate câștig măcar locul 3, nu? Să mă duc să... End event? Confirm. Confirm. Mulțumesc și am câștigat locul 2, rank, așa. Ah, păi de ce înseamnă asta? Pot să... Fisherman's Badge. Ok. Ce sunt aceste Fisherman's Badge-uri? A, uite, o casă de marcat. Gift Exchange. Fisherman's Badge. Eu am, câte am? 25? 40? 50. Deci nu am 25. Dacă aș fi avut 25... Ce s-a zis? Fisherman's Badge. Am doar 18. Deci trebuie să fac cumva să iau ace... Wow! Acești pantaloni neapărat. 50. 50 Fisherman's Badge. Pești? Not accepted. Not accepted. Ok. Să vedem unde vindem toate mâncărurile astea. Sperăm că le putem vinde. Ar fi super tă... Ce-s astea? Kingfisher pendant. Max 25 shelf. A, depus prin casă. Nu, eu vreau pantaloni ăștia. Sper să-i pot lua anul acesta, să nu aștept un an întreg după ea. Gail, să-i dau lui Gail ceva? Hai să citesc cartea aceasta, că îmi ocupă loc. Sau să o vând. Îmi dă 250, dar dacă o citesc, învăț să... Use. Hai să învăț. Cred că cunoștințele sunt mult mai importante. Cât să fie ceasul, este 5:30. Vreau să mă duc repede, repede, repede până pe fermă. De fapt, la fermă mă duc a doua zi. Toți sătenii sunt aici, dar au căsuțele de marcat, le-au la ei la standuri. Ce dai tu? Defense, ok, tu ești de vânzare. Fish! De vânzare, tu? De vânzare, tu? De vânzare. Astea sunt alea interesantele. Uite, max stamina și 20 la stamina. Astea sunt foarte drăguțe. Astea trebuie păstrate. Așa, peștișorii ăștia, fiș, 45. Nu cred că mi-au dat banii aia. Cred că îmi zice doar ce valoare au, dar nu cred că mi-a dat direct bănuțul. Doar nu pescuiam bani, nu? 90. Sunt ăștia de 320. Da, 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 nu mi-a dat bănuții. Trebuie să mă duc la un magazin să-i fac rost. Pam, pam, pam. Și tu? Și tu? To carry its own land. Ah, ce face el? Dar oare pot fi gătiți ăștia? Nu dau seama dacă pot fi gătiți.
spicy fish soup. Cooking set. Cum fac cooking set? Ok, foarte interesant. Momentan avem nevoie de bani și momentan o să-i vindem pe absolut toți. Unde e intrarea în castel? A, uite acolo. Apune soarele. Vreau să ajung repede, repede, repede până... Până nu închid magazinele ca să pot să vând toți banii. Să văd... A, și la Poli să cumpăr... Nu de la Poli, de la Mars. Să cumpăr o cutie din aceea de unelte. Tu ești Carol? Da, uite pe Carol. Bun, am nevoie de... e mai scump decât de obicei, dar aia e. Cumpăr una. A, și stai că poate să cumpere pești. Pe toți. Pac. Toți. Pac. Toți. Tu. Tu. Ia, uite câți bani. Deci a super meritat să pescuim. A super, super, super meritat. Tu. A, nu mai are săracul bani. Las că vinde, cumpără soția ta. Soția ta nu cumpără. Poli cumpără? Nu, Poli vinde. A, stai că Mars vinde minerale. Minereuri. Apa așa pe toate. Ia uite cât mă costă. Mă costă foarte scump. 500. 500 plus 500. Da, mă costă 5. El în mod normal costă 4, dar acum costă 5, fiindcă e piața prea scumpă. Să dau 500? Nu dau 500 pe cupru. Cumpărăm altă dată. Nu în această zi în care tu cumperi pește. Oh, și-a închis. A închis. Ia, tu ai închis? Tu n-ai închis. Ai 3300. Cumperi pește? Cumperi. Ei, tot. Hai, confirm. Ah, ce bine. Cum te cheamă pe tine? Martha. Tot, tot, tot. Și... A, dar e piața foarte scumpă. Mă gândesc să mă duc să cumpăr niște lemne? Oare? Cred că... Așa, și tu ce ești? Doar pe tine te păstrăm, nu? Ok. Așa, 18. Wow! La țanc! Ia uite, câți bani am, 5200. Cred că pot să cumpăr lemne și pietre. 990, 990. Am oricum stamina. Vreau să mă duc în mine. Să mă duc la minerit și mâine dimineață, prima oră, mă duc la bunica lui Emily. Nu mai știu cum o cheamă. Ceva cu J? Map. Ah, character! Ah, ce drăguț! Poți să bag în alergat? Te rog frumos, mersi frumos. Unde bag în alergat? Asta e viața. Uite, asta mi-ar trebui. Ca să bag în asta, trebuie să bag în Tricky King. Nu vreau Tricky King. Vreau bag în topor și după aia va trebui totuși odată în Tricky King. Ca să trec la următorul nivel. Sper, am dat. Am dat validate, am dat. Am zis că vreau să văd cum o cheamă pe bunica lui Emily. Social? Sophie, ok. A, suntem străini? Ce? A, suntem străini, dar ne cunoaștem, că altfel am fi avut fața așa cu semn de întrebare. Însă suntem străini fiindcă nu suntem prieteni, nu? Presley, Stranger... Unii au steluțe, unii au inimioare. Din X motive. Trebuie să aflăm care-i... Cred că cu unii mă pot căsători și cu alții nu? Oare? Ok, este 7 și un sfert. Ah, ce mi-ar fi plăcut să am un târnăcop mai bun. Este 7 și un sfert. La 3, 4, 8... Am... Opa! Dăm cuprul acesta. Ah, și dacă tot mă uit, hai să mă uit și cu fâu. Poate găsesc și ceva prin subteran, dacă... Ia, și aici cuprul acesta. 7 ore... Am cel puțin 7 ore. Tagadac, uite aici niște cupru. S-a terminat? Ha! Cum se aude? Tung! Fă! Oh, ia uite de aici. Ah, n-am citit-o, nu? Trebuie să o citesc. Hai să o citesc. Așa, și pe aici ar trebui. Numai bine că facem rost de piatră.
Mi-ar plăcut să am mai multă eficiență cu un târnăcom mai bun, dar îl facem mâine la prima oră. Ia vină tu încoace. Am făcut rost de un ventilator. Ha, ha. Nu știu dacă să-l vând sau să-l folosesc. Depinde ce-mi dă. Așa, ia pe tine. 14 metri. Facem roșii de nisip. Oricum nu mai avem nisip. Tu ce ești, pământ? Da, tu ești pământ. Nu prea mai e cupru pe aici, nu? Am rămas fără cupru. Mai sunt 6 ore în care pot săpa. Ori se termină 6 ore, ori... Încă un disc. Mâine trebuie să trecem și pe la Emily. Foarte bine de știut. Foarte important. Uite cât XP pot să fac. F. Trebuie să citim, să vedem. Ui, uite ce aproape eram. Și după să ținem minte că mai am în stânga mea. Mai îmi dă cupru. O, bun! Vorbești de cupru și cupru la ușă. Dăm cutiuța aceasta. Dăm și cuprul acesta, dacă tot sunt aici. Wow, cât cupru! Cred că stau aici și culeg tot cupru. Așa. Vreau să iau tot cuprul acesta. Fiindcă îmi trebuie pentru lingouri. Trebuie și pentru... pentru bronz și pentru lingouri în sine de cupru. Hai să vedem, poate găsim și o comoară. Ok, asta ar fi cea mai aproape, oare? 15 metri. Hai să iau tot cuprurile de aici și după aia mai vedem de comori, de necomori. Poate reușesc să termin toată energia până când se termină ziua, ar fi superb. Oho, 125, foarte bine. Nu mă ajută însă foarte mult, fiindcă 10 lingouri sunt 80 de minereuri. Deja, practic am făcut 15 lingouri, dar nu mă plâng, 15 lingouri sunt mai bine decât nimic. încă un disc. Asta cu discurile îmi place mai mult. Old Thermos, și cred că ceva de Old Thermos mai am și pe acasă. Ăsta este pământ, nu mă interesează. Mai departe, poate mai găsesc încă o comoară. O să mă întorc după aceasta. Ia uite cât de aproape sunt. Ho-ho! Bună! Încă o lentilă. Poate îi mai fac lu Sanva încă o pereche de ochelari să mai schimbe dintre ei dacă se așează din greșeală pe ei. Ia uite, aproape 5 metri până la asta. Așa. Discuri. Discuri astea sunt foarte, foarte bune. Cred că fără discuri nu putem evolua. Cred că discurile sunt cheia evoluției din acest joc. Cred că sunt foarte, foarte, foarte importante și, drept urmare, nu cred că o să le dau niciodată pe valori pe care le pot dobândi în altfel. Pământul ăsta seamănă foarte mult cu cupru. Mai știu dacă să dau cu târnăcopul sau nu. Hei, opa! Una roz! Cât mai avem încă... Oh, mai avem foarte, foarte puțin! Ah, sper să ajung la ea! Roz! Ce-o fi roz? Ah, ia uite, e o clădire de un fel sau altul? Cum ajung acolo? Pot intra pe aici? Cum ajung acolo? În curând o să adorm. Roz. Pot să dau cu E? He! Am dat cu E! Ia uite, suntem într-o încăpere. Ia uite, avem inamici. Avem și loot pe aici? Nu, lasă-mă puțin. Lasă-mă puțin, te rog frumos. Vreau să văd dacă se poate culege ceva pe aici. Așa. Dacă nu mai pot ieși pe aici. Ok. Și am adormit. Uite, și era o cutie acolo. Nu!
Bun, dragilor! Vă mulțumesc mult pentru vizionare, sper că v-a plăcut și acest episod. Și ne vedem în următorul episod, în care o să mergem iarăși la pescuit, să facem o tonă, o gălăgie de bani. Și poate găsim acel punct roz în mine. Să sperăm că nu se resetează mineritul, să o ia de la capăt. Vă mulțumesc mult pentru vizionare și vă urez o zi mirifică. Numai bine! Pa, pa!